Da, nici tu foarte mare, dar ești mâncăcios? Nu prea. Bate pe ăla, cum te cheamă? Vlad, hai Vlad aici. Fii atent. O să mâncăm ceva amândoi. Dar nu știu dacă ai mai mâncat până acum șervețele. Hai zis da. Ai mai mâncat? Vezi că sunt șervețele adevărate, nu sunt din zahăr, da? Uite, să stai cu fața așa la public, să te vadă toată lumea. Și ia-te, Vlad, nu te las singur, mâncăm amândoi. Dar ideea este că nu trebuie să le înghițim, doar le mestecăm. Și încearcă, Vlad, să faci exact ceea ce fac și eu. Bine, te uiți la mine și facem deodată. Încerci, bine? Hai. Iată. Așa, da? E bun? Hai, dacă vrei. Că eu mai mult. Aplaudați pe copii, pe frați, bravo, bravo! Ai încercat? Să mai exersezi!